Hei, salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Raru. Astăzi ne vom bate cu nebunul ăsta. Știu, filmez episodul unul după altul. Episodul ăsta ne vom bate doar cu el. E episod special. Deci, dacă n-a văzut episodul trecut și nu înțelegeți ce este, e puțin mai complicat. Mă bat cu unul care a venit dintr-un portal și are level 10. Și s-ar putea să-mi o iau rău. I summon a monster in attack position. Nu prea îmi place. All right, you asked for it. I attack your life points directly. No. This is far from over. I end my turn. Here I go. My turn. I draw a card. Mi-e și foarte frică de el. I set this monster. Nu, pe bune, mi-e foarte frică. Let's battle. My turn is done. No one messes with Joey. Nu o să meargă așa, are level 10. I draw. Are level 10, nu o să meargă. Nu o să meargă foarte bine, vă zic de acum. Attack position. Mi-a dat direct în atac și m-a lăsat jos, cum se Don't spune. fail me now. Și My na. monster attacks. I end my turn. Here I go. My turn. I draw a card. Trebuie să pun numai seturi. Seturi și numai seturi. Asta o să mă ajute foarte tare. De ce am făcut asta? De ce am făcut asta? Da, de ce am făcut asta? Playtime is over. Joacă asta. I attack with a monster. That was nothing. Gata. Nu pot să-l pun pe defense. My turn is done. Here I go. Dar nu s-a arătat și pe el. My turn. I draw. From my hand, I activate a spell. Oh, This is direct. far from over. E un spell. Okay. I summon a monster in it. Let's battle. Luck, don't fail me now. Prea prost. Monster's gonna attack. I end my turn. It's my turn. I draw a card. From my hand, I activate a continuous spell. Time to battle. My turn is done. No one messes with Joey Wheeler. It's my turn. I draw. Mi-e frică, băieți. Here we come. I summon a monster in attack position. Ok, asta e a doua zi de Paște. Vă mai urez un Paște fericit, ok? It's my turn. Nu e de glumit cu băiatul ăsta. Draw a card. Tot ce vreau mai mult. Yes. Let's battle. My turn is done. O să-și dea el seama. Here I go. My turn. I draw. I end It's my my turn. turn. E atât de mare. From my hand, I activate the spell. Let's battle. Here we go. My monster attacks. Stai că e pe defense. My turn Stai is că... done. Nu, stai că... Da, No mă, one da. messes with Joey Wheeler.
It's Mai am un my sper. turn. I draw. Here we come. I end my turn. Nu o să meargă. I draw a card. Let's battle. Îl distrug imediat. I attack. Îl distrug și intră. Nu pot să risc să pierd. My turn is done. Here I go. It's my turn. I draw. Doamne, îți distruge asta de victorie. Here we come. I summon a monster in attack position. I end my turn. It's my turn. Vreau să fac doar mă I draw a card. Yes, cardul nou. Set. I set a monster. Let's battle. My turn is done. No one messes with Joey Wheeler. I draw. Ne, I set a card. Let's e de battle. fly, e Rock, de don't vânt. fail me now. Proastă mișcare. That won't keep me down. În locul tău n-aș face asta. Here I go. My turn. I draw a card. Let's battle. My turn is done. Here I go. It's my turn. I draw. I end my turn. It's my turn. I draw a card. No! My ever faithful companion, Dark Magician. Let's battle. Go, Dark Magician. Dark Magic Attack. I don't like my odds. My turn is done. I'm not giving up, because losing ain't in my dictionary. It's my turn. Pa, ce mai tări și de-astea, bossul meu. Hai de capul lui ce și-o ia pe ăsta. Vă zic clar. O să și râd după asta. Let's do this. I summon a monster in attack position. Deci, episodul ăsta o să fie cel mai tare episod de până acum din Duel Links. Here I go. O să-l las. Deci voi când o să vedeți episodul, eu l-am filmat la aceeași zi în care am filmat episodul în care s-a deschis portalul. Ca să știți. Sunt filmate fix. Am oprit episodul ăla și l-am filmat. Dark Magic Gică Attack. de! Pa! Și eu care mi-era frică de... That's Prostul why you're ăsta. the one and only king of games. Doamne, Thanks to the duel, uite, l-am bătut de That l-am was an făcut praf. excellent duel. Yeah, eu am câștigat și v-am făcut aurele. Level 8, yes! El avea level 10. Pardon. E un spell ceva. Hai să mergem până la shop. Nu mă interesează chestiile astea. Eu doar vreau să... Red Ice. Știți cine e ăsta care mi l-a dat? Știți măcar cine e? Știți cumva cine e? Este
Drago din Battle Planet, din Bakugan. Dragonoid. Este Drago. Chiar Dragonoidul. Dragonoid. Da, este Dragonoidul perfect. Update-ul are update. Downloading, nu știu ce. Trap card, ne uităm puțin printre astea. What? Dark Magician Girl. Cyber Blade. Ce tare zici că cred că privești. Ok, asta. Asta foarte tare. Uite, ăsta mi l-a dat. Ăsta mi l-a dat mie. Este Pyrus Dragonoid. Este unul dintre cei mai buni. Barrel Dragon. Nu știu ce. Attack, defense, cyber. Uite asta la fel. Cyber. Nu, tot așa ceva. Ce fac ei? Opa. Zici că asta zici că Chimera din Nea Vestre, din Bakugan. Iar asta, mă. Uite. Da. Nu ne uităm la așa ceva. Zici că e de ăla din Alba ca spadă și repetiți. Aoleu, arată prea cringe. Asta arată cringe. Asta iară zici că e motulică, așa mă, motulică. Ăsta zici că e ăla zici că e motulică. Așa mă, nu știu ce. Barrel Dragon. Băi, aici ne oprim și noi cu episodul de azi. Da. Ăsta e foarte tare. Aici ne oprim cu episodul de azi. Pa, pa!